Vezi tu, părinții mei sunt magicieni și fratele meu are puteri magice, dar eu nu am. Magia nu mai e la modă. Acum contează doar progresul tehnologic. Dragi cetățeni, toți cei care posedă puteri magice sunt invitați de rege la Palatul Regal pentru a-și demonstra abilitățile. Poftiți! E doar un truc! Regele scapă de toți magicienii! Ei sunt exilați în ținutul oglinzilor printr-un portal magic! Mamă, stai! Acum sunteți într-un mare ținut al oglinzilor. Trebuie să fie o cale de a scăpa de aici. Doar fantoma Cresei Săpezii poate să învingă dușmanul. E singura cale. Uneori, să ai încredere într-un fost inamic este singura cale de scăpare. Tu ești o fată obișnuită care știe să scape din orice situație și să depășească orice obstacol. Doar tu îl poți ajuta să scape de acolo. În această iarnă, personajele voastre preferate vor face echipă pentru a salva lumea magiei și poveștilor. Trebuie să-mi înțelegi punctul de vedere. Noi, oamenii normali, vom fi mereu în pericol atât timp cât magicienii vor trăi printre noi. Creasa Zăpezii 4, Ținutul oglinzilor. E cineva aici? Creiasa Zăpezii? Și tu ai văzut reclama? Nu am crezut că va fi un concurs atât de greu. În ianuarie la cinema.